Bună seara, doamnelor și domnilor, bine ați venit la o nouă ediție Voi cu Voicu. În această seară suntem într-o casă nouă, adică suntem la etajul 21 la Intercontinental și le mulțumesc foarte mult celor care ne-au pus la dispoziție această locație. O locație specială cu un invitat special, domnul profesor Alexandru Vlaciura, vechiul și bunul nostru prieten al emisiunii Voi cu Voicu. O să vorbim în această seară despre puterea minții, o să vorbim în această seară, o să ne explice domnul profesor de ce nu uităm mersul pe bicicletă, dar uităm ce am mâncat ieri. Mintea e o uzină fantastică și domnul profesor, un neurochirurg celebru, știe să vorbească pe înțelesul nostru, să înțelegem cât de important este să gândim bine. Domn profesor, Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Mă bucur să vă revăd. Și eu la fel. Mă scuzați, eu sunt casual așa, că n-am avut timp să mă duc să mă schimb. Asta e impecabil ca întotdeauna, domn profesor. Mulțumesc. Mulțumesc pentru flori. Da, a fost ziua dumneavoastră. A fost ziua mea, într-adevăr. Da, te-am ținut minte. Niciodată nu uitați, domn profesor. Nu uit. Păi da, trebuie să-mi spuneți și mie cum faceți, că eu uit. Simplu. Cred că le programez și atunci apar. Nu. Dumneavoastră nu uitați nici cu telefon, nici fără telefon. Adică nu sunteți ca noi. Da, exact. Aici. Acolo. Puterea minții. Acolo vorbim. Vă ascultăm cu drag. Suntem fascinați. Și dumneavoastră și cei care ne ascultă și eu de acest creier formidabil. Nu știm exact cine l-a creat, cum s-a creat, cum a evoluat, presupunem. Suntem din ce în ce mai deștepți în toate națiile, plus românii sunt oameni foarte deștepți. IQ-ul în România este foarte mare. Eu am o părere foarte bună despre deșteptățiunea românii. România au alt defect. Defectul este superficialitate. Resprind din zbor orice. Foarte bine. Este superb. Ei, acest creier care are trei etape, creierul vechi care este reptilian, poate ați auzit, apoi creierul paleo care este, în fine, ca să zic, mai apropiat, dar tot în vechime adunat sau îi se spune limbic, și partea de deasupra, care este această cupolă ca aici, este cortexul. Acest cortex cu 100 de miliarde de celule care se numesc neuroni și care au niște legături formidabile între ele, ca sinapsele, și care creează acest lucru deosebit care se numește conștiința. Gândirea, judecata, decizia, toate intră în conștiința noastră. Aici este tot. Asta e cheia de boltă, exact ca la o construcție. Acest creier și deasupra conștiința care creează. Toată problema creierului uman să nu-l lăsăm să se prostească și să facem tot ce este posibil să fie cât mai deștept posibil. Și să obținem de la noi, de la nație, de la copiii noștri, ceea ce dorim, ceea ce spunem un IQ, indicele de inteligență, cât mai dezvoltat ca să fim buni în toată lumea, nu numai în România, de ce nu, în toată lumea, și să fim buni și la noi acasă, să împingem cu puterea minții. Normal. Domn profesor, de ce se spune că puterea minții este cel mai sigur tratament, cel mai bun medicament? Vorbiți-mi un pic de puterea minții, ca să înțeleagă și telespectatorii și eu, până la urmă și colegii mei, cât de importantă este această putere, dacă nu cea mai importantă. Noi avem o putere formidabilă în aceste celule nervoase denumite neuroni. Să nu uităm că ele produc energie. Dacă punem anumiți electrozi, dovedit pe suprafața capului, spunem scalp, electrozii înregistrează energie. De aceea se fac și măsurătorii prin EEG, electroencefalografie. Deci, dovede că ele funcționează. Acești neuroni în activitatea lor foarte puternică produc o energie care poate să fie dirijată. Toată problema este ca să tu însuți să dirijezi energia cu un scop. Vreau să fiu cum sunt învingătorii în maraton sau în competiții la Formula 1, cum a fost acum la Monaco. Vreau să câștig. Puterea minții în care împinge tot sistemul endocrin, toate moleculele, sunt foarte multe molecule de activitate în creier care împing înainte, voința mea care tot din puterea minții se realizează, comanda, mă refer la cei care conduc mașina la formula anti, comanda mișcării, ochii, auzul, coordonarea, trebuie să fie perfecte, se pot. Și atunci puterea minții te ajută să devii învingător în asemenea situații cu totul și cu totul deosebite. Cu puterea minții putem să facem foarte multe lucruri. Personal, mă uitam la profesorii mei din ultimii ani de facultate și pare foarte hilariantă problema în care să spun că încercam să induc
un subiect care mie îmi convenea și încercam să transmit profesorului, se poate, această idee. Și am reușit aceste lucruri. Apoi fixam persoana respectivă foarte bine. Puterea minții. Este dovedit că un grup mare, în fine, de persoane au făcut efortul de, este real, au făcut efortul în grup să schimbe vremea și au reușit. Deci puterea minții, mai ales acești asiatici care sunt formidabili ca puterea minții. Ați văzut cu puterea minții ce fac în Tibet, tot puterea minții. Și în antichitate sunt exemple și exemple. Tot este ca să cultiv mintea și să nu la primul eșec să zic, a, nu se poate, se poate. Totul este posibil. Însă și cuvântul acesta, totul este posibil. Nu observați că acești domni din America care scriu cărți și cărți cum să fii primul, cum să fii câștigător, cum să fii sănătos, cum să fii vesel, cum să fii iubit, cum să fii vedetă. De ce scriu eu asta? Pentru că ei vor să fie câștigători. Pentru ei o bătălie. America este o bătălie. Și este, în fiecare zi își joacă șansa. Își joacă șansa și pentru prin puterea minții și pentru că vor acest lucru. Ai pierdut, mergi înainte, ai câștigat, mergi înainte. Asta arată activitatea cerebrală și puterea minții. Deci se poate.